Salutare și bine v-am găsit! Astăzi vreau să facem un mic rezumat despre înființarea răsadurilor de legume. În acest videoclip o să aflați perioadele de semănare la diferite culturi pentru plantarea lor în solarii, dar am să vă spun și perioadele de semănare a răsadului pentru plantarea în grădină. Tot în acest video am să vă spun și despre alegerea semințelor și germinarea acestora. Înainte de a fi folosite pentru semănat, semințele trebuie supuse unor lucrări de pregătire, vizând atât semințele însăși, cât și plantele ce vor proveni din ele. Lucrări ce au drept scop scoaterea lor din starea de repaus, intensificarea unor funcții fiziologice, stimularea sau inhibarea germinării, scurtarea perioadei de vegetație, uniformitatea și reducerea perioadei de răsărire, imprimarea unei rezistențe mai mari la temperaturi scăzute, distribuirea cât mai uniformă, menținerea stărilor fitosanitare și evitarea prin transmiterea unor patogeni. Dacă semințele sunt oprite de la cultura dumneavoastră, va trebui să le sortați pe cele viabile, de restul și veți putea face acest lucru folosindu-vă de apă. Le puneți în apă, iar cele care se ridică la suprafața apei le aruncați păstrându-le doar pe acelea care rămân pe fundul vasului. Pentru germinarea semințelor am să vă dau două variante. Una pe care o puteți face dumneavoastră acasă, iar cea de-a doua este vorba de un produs pe care îl puteți cumpăra și este vorba de acest produs, Cheiasol, care vă poate ajuta să semănați cu o săptămână mai târziu, ceea ce înseamnă o mare economie pentru încălzirea răsadniței. Avem și videoclip separat cu acest produs, iar în descrierea acestui video vă vom lăsa un link către acel video, acolo am prezentat mai detaliat. Aici continuăm cu varianta pe care o puteți face dumneavoastră acasă și este vorba despre ceaiul de mușețel. Ei bine, ceaiul de mușețel conține tanin care poate ajuta germinarea semințelor mai rapid. Preparați un ceai slab de mușețel suficient cât să vă ajungă pentru umectarea semințelor, ce le aveți dumneavoastră, lăsați ceaiul să se răcească până ajunge ușor călduț, apoi semințele le puteți pune în săculeți din dres, cum am și eu aici. Ca acesta așa. Dacă aveți diferite soiuri, faceți săculeții diferiți, îi legați cu ață de culori diferite ca să le diferențiați, apoi băgați acești săculeți în ceaiul preparat și lăsați timp de 4 ore. După aceea, le lăsați la uscat 24 de ore și le puteți semăna. Dacă răsadnița dumneavoastră nu asigură temperaturi optime pentru creșterea și dezvoltarea răsadului, va trebui să căliți semințele și puteți face acest lucru alternând temperatura de păstrare a semințelor umezite, le puteți ține în săculeți pe un pat de nisip timp de 4 zile, alternând temperatura astfel la 21-22 de grade timp de 12 ore, apoi încă 12 ore la temperaturi între 0 și 2 grade, timp de 12 ore repetați operațiunea aceasta, timp de 4-5 zile. Aceste semințe călite vor produce răsaduri mult mai rezistente la temperaturi mai scăzute. Bun, să trecem la perioadele de semănare pentru plantarea în sere, solarii și grădini. Și începem cu perioada de semănare pentru legumele ce vor urma să fie plantate în sere. Tomate, ciclul 1. Vârsta răsadului la plantare va fi de 65 de zile, iar semănarea în alveole se face între 1 și 20 ale lunii noiembrie. Vedeți, avantajul unei sere încălzite, se plantează mult mai din timp. Tomate, ciclul 2. Tot în sere, vârsta răsadului este de 40 de zile la momentul plantării, iar data de semănare este între 1 și 15 iunie. Castraveți și pepeni, ciclul 1. Vârsta răsadului este de 50-55 de zile la momentul plantării răsadului, data semănării semințelor este între 20 și 25 septembrie. Castraveți și pepeni, ciclul 2. Vârsta răsadului în momentul plantării va fi de 25-30 de zile și se seamănă între data de 10 și 20 iulie. Fasole, ciclul 1. Vârsta răsadului este de 30 de zile, iar data semănării se face între 5 și 15 ianuarie. Fasole, ciclul 2. Vârsta răsadului este de 20 de zile, iar data de semănare este între 10 și 20 iulie. Salata. Între 35 și 40 de zile vârsta răsadului și data de semănare este între 1 și 15 iulie.
Acestea au fost pentru serele care dețin căldură, iar acum vom trece la solariile neîncălzite. Tomatele, vârsta răsadului 55-60 de zile la momentul plantării, iar data de semănare este între 15 și 20 ianuarie. Castraveți, vârsta răsadului este de 40-45 de zile la momentul plantării, iar perioada de semănare este între 15 și 20 februarie. Ardei și vinete. Vârsta răsadului la momentul plantării este de 60-65 de zile, iar data de semănare este între 10 și 15 ianuarie. Fasolea verde, vârsta răsadului este de 25-30 de zile de la momentul plantării și se seamănă între 20 și 25 martie. Varza, 40-45 de zile vârsta răsadului, iar perioada de semănare este între 1 și 10 ianuarie. Salata. Vârsta răsadului este de 30-35 de zile, iar data de semănare se poate face între 1 și 10 ianuarie. Sau o puteți avea mare așa ca a noastră, pe care am plantat-o din toamnă, avem videoclipuri postate de la semănare până la plantare. Trecem și la legumele pe care le vom planta în grădină. Tomate timpurii. Vârsta răsadului este de 55-60 de zile, iar perioada de semănare este 20-25 februarie. Tomate de vară, toamnă, vârsta răsadului este de 30-35 de zile, iar perioada de semănare este între 20 martie și 20 aprilie. Ardei și vinete timpurii, vârsta răsadului este de 60-65 de zile la momentul plantării, iar perioada de semănare este între 1 și 15 martie. Ardei și vinete de vară, toamnă, vârsta răsadului în momentul plantării este de 50-55 de zile, iar perioada de semănare este între 20 și 30 martie. Varza și conopida timpurii. Vârsta răsadului în momentul plantării este de 40-45 de zile, iar perioada de semănare este între 1 și 10 februarie. Varza de vară. Vârsta răsadului este de 35-40 de zile, iar perioada de semănare între 15 și 20 martie. Varza și conopida de toamnă. Vârsta răsadului înainte de plantare este de 30-35 de zile, iar perioada de semănare între 20 și 30 mai. Castraveții timpurii. Vârsta răsadului în momentul plantării este de 35-40 de zile, iar aceștia se seamănă între 25 și 30 martie. Dovlecei timpurii. Vârsta răsadului la momentul plantării este de 35-40 de zile, iar perioada de semănare este între 15 și 20 martie. Țelina. Vârsta răsadului este de 40-45 de zile, iar perioada de plantare este între 1 și 10 martie. Răsadul de praz se plantează la vârsta de 35-40 de zile, iar semănarea se face între 20 și 30 martie. Salata timpurie se plantează la vârsta de 30-35 de zile, iar perioada de semănare este între 20 și 25 februarie. Dacă doriți și salată pentru toamnă pusă tot în grădină, se plantează răsad cu vârsta cuprinsă între 20 și 25 de zile, iar perioada de semănare este între 10 și 15 septembrie. Cam acesta a fost videoclipul nostru pentru ziua de astăzi. Sperăm să vă fie de ajutor. Nu uitați să lăsați și un like în semn de mulțumire, iar în felul acesta ajutați și alți grădinari care poate nu știu perioadele de semănare a răsadului. Și dacă vă aflați la noi pe canal în vizită, nu uitați să vă abonați, este total gratuit și vă mulțumim pentru cei 45.000 de abonați. Nu am pretins în schimbul informațiilor niciun leu nimănui, facem acest lucru benevol din dorința de a vă ajuta și a împărtăși cu dumneavoastră experiențe noi. Vă dorim multă sănătate și spor în toate! O zi minunată tuturor! La revedere!